echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre cum să depășim neputința. Ei bine, trauma ne învață să fim neputincioși. Trauma ne învață să ne decuplăm de emoții. Când ne decuplăm de emoții, ceea ce putem să facem este, în mod natural, normal, să compensăm cu gândirea. Dacă emoțiile sunt relativ incontrolabile și nu putem decide ce emoții să avem într-o mare parte, nu ne propunem ce emoții să avem, atunci pe gânduri este mai ușor să avem control. Și dacă emoțiile ne fac rău și ne copleșesc, toată lumea spune gândește-te. Gândește-te la ceea ce simți. Gândește-te cum simți. Gândește-te că nu e așa. Emoția ta nu e reală. Trauma ne învață să ne decuplăm de emoțiile noastre ca metodă adaptativă, ca să ne protejăm. Pentru că dacă noi avem emoții copleșitoare și emoțiile noastre ne spun că nu e în regulă ce se întâmplă, dar în plan faptic real nu găsim nicio soluție ca să corectăm acest lucru, suntem blocați în neputință. Și atunci trauma ne învață să gândim. Gândește mai mult, gândește în exces, gândește tot timpul, să găsești o soluție. Ca să poți să ieși din situația asta, trebuie să găsești o soluție, dar n-ai voie să simți. Dă drumul la emoții, lasă-le să plece, adică ignoră-le, fă-te că nu sunt, dar gândește. Gândește soluțiile, gândește pași, ai grijă ce faci, gândește-te de dinainte ce ar putea să-l supere pe abuzator, ce ar putea să-l deranjeze, cum să faci să rămâi protejat. Gândește, gândește, gândește. Ceea ce se întâmplă decuplându-ne de emoții și păstrând numai gândirea este că raționalizăm. Raționalizarea este un mecanism defensiv care presupune gândire în exces, care presupune să ignorăm și să negăm emoția. Căutăm justificări, căutăm explicații menite să scadă tensiunea intrapsihică, să scadă discrepanța dintre ceea ce simțim și ceea ce putem să facem sau felul în care ne gândim la asta și sunt menite să îndulcească situația în care suntem ca să putem trăi cu ea. Raționalizarea presupune să gândim mult, să gândim în exces, să interpretăm totul, să dăm etichete și categorii peste tot. Presupune să inventariem fiecare lucru la locul lui. Problema este că raționalizarea transformă realitatea, interpretează deformat realitatea într-un fel în care noi să putem să trăim cu ceea ce ni se întâmplă ca și cum ar fi normal. Această normalizare a abuzului scade tensiunea și scade anxietatea și ne permite să funcționăm, chiar dacă disfuncțional, dar suntem pe o linie de plutire, facem față, supraviețuim. Renunțarea la emoții și raționalizarea împreună creează o mască. Ajung să cred că sunt așa cum cred că sunt, nu cum sunt în realitate. Pentru că renunțând la emoții, eu mă decuplez de mine. N-am cum să nu simt, dar să fiu eu în continuare, pentru că nu mă simt pe mine. Și atunci tot ce rămâne o mască, dar rămâne masca a ceea ce ni se cere să fim. Ni se cere să fim cuminți, ni se cere să fim tot timpul zâmbitori, ni se cere să avem foarte mare grijă când vorbim, ni se cere să fim extra mega politicoși ca să nu deranjăm pe cineva, ni se cere să fim tăcuți și retrași ca să nu le dăm bătăi de cap celorlalți. Toate astea se concretizează într-un sistem închegat, care este această mască cu care defilăm și în care ajungem să credem că suntem ceea ce este masca.
Pentru că masca sau această structură coerentă pe care o manifestăm, o învățăm să o creăm, să ne reprezinte, este cea care ne salvează din foarte multe situații și în mod special ne salvează și ne ajută să supraviețuim în relația toxică. Sub mască, de fapt, stă rușinea. Rușinea și toate mecanismele de apărare. Rușinea că n-am putut să fiu, că nu am loc să fiu, că n-am voie să exist, că nu sunt suficient de bun să exist, așa cum spune abuzatorul și relația toxică. Nu am voie să exist, nu am sens. Eu ca persoană nu am sens, nu am dreptul să exist decât dacă abuzatorul îmi dă voie să exist. Masca e menită să mulțumească abuzatorul, e menită să scadă pericolul și amenințarea, dar rușinea rămâne, pentru că abuzatorul are grijă să te facă să-ți fie rușine, are grijă să te facă să fii vinovat ca să te țină acolo mic, în dominare și supunere. Mecanismele de apărare vin să compenseze nevoile psihoemoționale. Noi toți, de la naștere, avem nevoi psihoemoționale și nevoi fiziologice, biologice. La nevoile biologice intră nevoia de securitate, nevoia de acoperiș deasupra capului, de hrană, de somn, inclusiv nevoile sexuale, care nu înseamnă neapărat un raport sexual la vârstele mici, cu siguranță că nu, dar presupune explorarea și cunoașterea corpului și asumarea identității conform genului nașterii. În nevoile psihologice și nevoile emoționale intră nevoia de confort, nevoia de siguranță, nevoia de apreciere, nevoia de afecțiune, nevoia de atenție per total ca om, nevoia de validare și de confirmare. Cu cât copilul este mai mic, nevoile sunt primare, rudimentare, nu are prea multe mecanisme prin care să își manifeste nevoia de a primi, însă cu cât crește copilul, ele devin mai complexe și mai profunde. Conform piramidei lui Maslow, niciodată nu depășim o nevoie până nu este satisfăcută. Dacă copilul mic nu se simte iubit, el nu ajunge să treacă peste această nevoie și să aibă altă nevoie, ci această nevoie se fixează și ajunge să creeze vulnerabilități în care copilul se trezește că reacționează instinctual, automat, semiconștientizat, se trezește pur și simplu că face anumite lucruri sau consimte anumite lucruri doar pentru că are această nevoie, această vulnerabilitate. De multe ori nu o conștientizează pentru că e învățat să o nege, da, ne negăm emoțiile ca să păstrăm masca. Eu n-am nevoie de nimeni, eu mă descurc foarte bine, mie nu-mi trebuie nimic. Cu cât o afișează mai mult, cu atât nevoia este mai mare. Veți spune de ce neapărat în polaritate? Pentru că nu avem motiv să bravăm cu ceva dacă suntem în contact cu nevoia noastră și dacă nevoia noastră este satisfăcută. Este o bravare nu pentru că ne lăudăm cu asta, ci pentru că este invariabilă, scoasă în față, să pună o barieră, o frână tuturor. În momentul în care se pune o barieră și o frână, în momentul în care am mască, e clar că nevoile nu sunt satisfăcute și atunci are nevoie ca să aibă control pe aceste nevoi, să creeze această imagine, această mască, să le țină sub control pentru a nu fi expus în afară, pentru a nu fi în pericol. După aceea, sub acest nivel al rușinii, stă eul adevărat, care e format din sentimente și din instincte, care este ceea ce simțim noi în interiorul nostru că suntem. Nu este
nu este facil să ajungem la eul nostru interior, pentru că suntem învățați în educație, în felul în care am fost tratați, în felul în care societatea promovează niște modele de comportament, în legea eticii, în moralitate, principiile moralității. Toate au norme și constrângeri de trai comun, trai bun, trai comun în societate. Ceea ce înseamnă că noi ne pliem din nevoia de adaptare, din nevoia de a aparține unei comunități, de a fi primiți și păstrați într-o comunitate, punem limite și constrângeri în permanență, indiferent dacă instinctul nostru este să facem ceva sau nu. De cele mai multe ori nici nu-l conștientizăm, atât de mult este cosmetizat prin partea de educație, nu mai punem relația toxică în care se anulează complet eul adevărat. Și în permanență ne învârtim între acestea. Pentru că dacă nu ating eul adevărat, nu mă simt eu pe mine, nu știu cine sunt și nu am control pe asta, este clar că voi promova masca și odată ce există masca, este clar că stimulează rușinea. Și uite așa mă învârt în acest cerc vicios din care este foarte greu să ieși, te ține și te menține în neputință. N-ai cum să dai masca jos, pentru că dacă dai masca jos este rușinea și dacă ești într-o relație toxică, sigur vei suferi. Pentru că de aia s-a născut masca, să protejeze, să nu mai suferi. Dacă păstrezi masca, ajungi să nu mai ajungi la eul tău interior, pentru că n-ai cum să fii tu autentic real în condițiile în care tu autentic real deranjezi relația toxică și abuzatorul și te obligă să renunți și să păstrezi masca. Și atunci toate acestea se determină și se susțin unele pe celelalte. Ca să poți să scapi de neputință și să poți să ieși din acest cerc vicios, este extrem de important să faci anumite lucruri care nu o să fie ușoare și o să dureze ceva timp. Dar meriți tu ca om atâta timp cât ai insight și poți să-ți dai seama că anumite lucruri din cele pe care le faci nu sunt așa cum ți-ai dori sau nu te reprezintă în totalitate. Când te simți înstrăinat de tine și ai nevoie să te simți pe tine înapoi, de asta e nevoie să renunți la neputință. Neputința este furie combinată cu depresie. Este o încapsulare, o rigidizare, o blocare. Atâta timp cât ești blocat, nu poți să faci nimic. Dar ca să renunți la neputință presupune să faci. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să normalizezi lucrurile. Adică nu ai avea prea mult control pe relația toxică, pentru că pe relația toxică nu are control decât abuzatorul, nu și victima. Și indiferent dacă ai trăit într-o familie toxică sau ai trecut printr-o relație toxică care te-a impactat destul de mult cât să ajungi să te simți captiv în neputință, ceea ce trebuie să realizezi este că ești un om la fel ca toți ceilalți. Chiar și abuzatorul este un om. Chiar dacă se dă intangibil, se dă atotputernic, spune că îi aparții și că te poate abuza oricând și că nu te poți apăra și că orice ai face nu o să câștigi, el o să câștige întotdeauna, că el e cu un pas în plus, că el deține controlul și puterea. E doar un om și este un om care are multe vulnerabilități, mai multe decât ale tale. Și tu ești un om care ai și plusuri, ai și minusuri, la fel ca toți ceilalți oameni. Nu există om perfect pe lumea asta și nu există om doar puternic, care le știe pe toate, le face pe toate, niciodată nu este dărmat, niciodată nu este trist, niciodată nu este, sensibil sau rănit. Nu există așa ceva. Toți oamenii au vulnerabilități. Toți oamenii
suferă, îi doare, speră, visează, își doresc lucruri. Diferența este că ceilalți care ți se pare că sunt mai puternici decât tine, ei acționează. Este normal să ai emoții, este normal să le manifesti, este normal să trăiești durere, durerea este normală și dacă o accepti, o să treacă. Nu fugim de emoțiile noastre, la fel cum nu fugim de nevoile noastre. Putem să le ignorăm, putem să le punem în așteptare, putem să ne facem că există și să le negăm, dar ele sunt tot acolo, nu dispar, ci dimpotrivă se acutizează. La fel este și cu durerea. Ne e frică să trecem prin durere, nu e plăcută, nu vrem să o trăim, dar tot se întâmplă. Și atunci când se întâmplă, trebuie să o lăsăm să existe ca să poată să și treacă. Neputință înseamnă să ignor emoțiile, mai ales pe cele negative, și să vă aleg să cred într-o variantă dulcică. Problema este că în realitate neputința ne doare. Nu ne doare să acționăm. Poate greșim, poate ne împiedicăm, poate suntem stângaci când acționăm, dar acțiunea scoate suferința. Acțiunea dă direcție și descarcă anxietatea și mai ales deblochează neputința. Al doilea pas pe care putem să-l facem este să aducem controlul înapoi la noi. În relația toxică, abuzatorul face demersuri și permanente și insistă foarte mult să dețină controlul. În momentul în care îi dai voie, tu demisionezi din responsabilitatea ta, el are responsabilitate pe tine. Dacă vrei să ieși din zona asta în care trebuie să ceri voie să existi, să depinzi de el cu absolut orice, nu doar să existi, ci și să gândești, să respiri, să stai într-un fel, să te îmbraci într-un fel, să crezi ceva, toate în relația toxică sunt în controlul lui, sau cel puțin el așa vrea. Atât timp cât accepti chestia asta, vei avea senzația că ești blocată și că tot controlul lui aparține lui. Pentru că el are o reacție. De fiecare dată când tu faci ceva, el are o reacție și o reacție care te sperie sau care te traumatizează și te retrage în tine și nu mai faci nimic. Dar vezi, dacă tu ai o reacție și el are o reacție, dar nu iei în considerare reacția sa sau pur și simplu îți vezi de drumul tău, nu mai are ce să-ți facă. Indiferent cât de multe ar face, întotdeauna ai ce să faci. Nu există om care să nu aibă control pe el decât cel care este internat la spitalul de psihiatrie. Acolo și-a pierdut tot controlul pe el. În rest, toți oamenii au puterea să aibă control pe sine. Despre asta este vorba. Controlul îl dai sau îl păstrezi și ți-l iei înapoi. Ia-ți controlul înapoi și acționează. Orice acțiune scade tensiunea, scade anxietatea, te scoate din neputință. Indiferent ce fel de acțiune. Orice. Dar existi. Să acționezi înseamnă să existi. Cât timp renunți la acțiune, renunți la control, renunți la tot, la puterea ta, rămâi în neputință și în neputință nu existi. Asta vrea abuzatorul, să nu existi. Indiferent dacă încă ești sau nu ești în relație cu abuzatorul, trebuie pur și simplu să-i dai drumul. Al treilea pas pe care trebuie să-l faci este să nu fii reactiv. Te va provoca, te va tenta, va face ce a făcut întotdeauna, va reacționa și te va presa și va face tot felul de lucruri doar ca să te aducă la limită, să-ți ieși din pepeni sau să renunți sau să capitulezi sau să faci ceva
doar ca să scapi, doar ca să te lase în pace, doar ca să se oprească. Nu fi reactiv. Păstrează-te. Ai nevoie de tine mai mult decât orice. Nu ai nevoie de abuzator. Ai nevoie de tine să te iei înapoi. Ca atare, decide tu pentru tine. Nu doar reacționa la ceea ce ți se oferă. Al patrulea pas presupune să renunți la trecut. Tot ce trăiești ca neputință a fost real într-o perioadă din viața ta când într-adevăr erai neputincios. Erai neputincios în copilărie. Copilul este neputincios față de adult. Plecând de la fizic, în care copilul este până aici și adultul este până aici și realmente nu are cum să-l confrunte. Realmente nu are cum să ducă o bătălie a argumentelor pentru că nu are sistemul nervos central suficient de dezvoltat pentru asta. Realmente nu poate tria între bine și rău, între dragoste și ură, între abuz și sănătate, pentru că nu e pregătit pentru toate astea. Lui doar îi se întâmplă lucrurile. Copilul este total expus și total vulnerabil. Adultul nu. Niciodată. Chiar dacă te simți foarte expus, chiar dacă te simți foarte blocat, întotdeauna poți să faci ceva. Trecutul aparține neputinței. Prezentul este caracterizat de acțiune. Poți să faci. Nu contează dacă ceea ce faci este bine sau este rău atât timp cât faci. Vei vedea după aceea dacă a fost bine sau a fost rău sau cum anume poți să o corectezi ca să fie doar bine, dar va fi doar în prezent. Nu o să șteargă trecutul din mintea ta. Nu te aștepta că dacă acționezi acum tot trecutul o să dispară și să fii complet vindecat peste noapte. Nu. Va acționa în prezent, așa cum și tu ești în prezent. Nu mai ești copil, nu mai aparții trecutului, nu ești ceea ce ți s-a întâmplat, ci ești ceea ce alegi să faci cu ce ți s-a întâmplat. Al cincelea pas presupune să te ierți. Este, cred că, cel mai greu pas dintre toți. Pentru că iertarea de sine presupune iubire de sine. Și să te iubești atâta timp cât te simți blocat în neputință este foarte, foarte greu. Ca să te ierți, trebuie să te iubești. Ca să te iubești, trebuie să-ți dai voie să existi tu, nu altcineva. Trebuie să decizi tu pentru tine că vrei să existi, cum vrei să existi, să îți mângâi părțile care au fost rănite din tine, să-ți pui în minte că vrei să construiești lucruri de acum încolo, începând cu tine, și apoi să-ți ierți neputința pe care ai avut-o în trecut și neputința care te-a adus aici, vulnerabilitatea pe care ai trăit-o, să te ierți că nu ai acționat mai de mult, mai bine sau că nu ai știut mai mult și mai bine. Trebuie să te ierți, pentru că dacă ai fi putut să le știi, le-ai fi făcut. Este în instinctul uman, în momentul în care avem nevoie de ceva, să căutăm satisfacerea emoției. Dacă puteai să primești iubire, ai fi primit-o. Dacă puteai să-ți iei iubire, ai fi luat-o. Faptul că nu ai procedat astfel este pentru că ai fost păcălit. Nu înseamnă că ești total scutit de responsabilitate, dar nu ești vinovat. Nu mai ai de ce să stai în neputință. Iartă-te și mergi mai departe. Este ceea ce ai nevoie să faci. Al șaselea și ultimul pas este fă-ți curaj să încerci. Indiferent prin ce ai trecut, indiferent de cât de greu a fost și indiferent de cât de tare te-ai speriat, făcându-ți curaj să încerci, îți oferi o șansă la viață. De data asta tu îți dai șansa la viață, tu îți dai șansa să existi și tu îți dai șansa să atingi ceea ce ai realmente nevoie. Nu mofturi, nu așteptări, nu dorințe, nu reacție cu celălalt, nu să te răzbuni, nu să îi demonstrezi cuiva ceva. Nu, ci doar pentru tine. Pentru tine, pentru că tu ai nevoie să existi.
Tu ai nevoie să ieși din neputință, tu ai nevoie să acționezi, tu ai nevoie să-ți construiești viața. Îți place sau nu-ți place, ești singurul stăpân pe viața ta. Și dacă alegi să rămâi în neputință, este alegerea ta. Nu că abuzatorul n-ar fi vinovat, este vinovat 100%. Pe de altă parte, este în libera ta alegere dacă consimți să mergi mai departe sau consimți să rămâi în această stare. Numai tu știi cel mai bine ce ți se potrivește. Pe de altă parte, sunt convinsă că dacă asculți acest material, înseamnă că ceva acolo în tine are nevoie să se manifeste. Poate, sper eu adevărat. Și asta ar fi un lucru minunat, pentru că în sfârșit ar ieși la lumină și ar avea curajul să existe. Lucru care nu poate fi decât bun. Poate să te întreb cum facem chestiile astea, pentru că am spus acești 6 pași și par cumva teoretici. E frumos, le auzim, ne gândim la ele, dar cum facem asta? Pentru că neputința e un blocaj foarte mare. Nu e ca și cum dacă doar mă gândesc la asta o să-mi treacă, o să dispară într-o zi. Nu o să dispară într-o zi, este un efort și un demers destul de îndelungat. Dar este un efort conștient și asumat. Prima dată trebuie să te concentrezi pe managementul stresului. Trebuie să te concentrezi pe emoțiile adaptative. Trebuie să nu acționezi asupra factorului de stres, pentru că în relația toxică factorul de stres este abuzatorul și atunci nu este necesar pentru ca tu să te blochezi, să te iei la luptă cu abuzatorul, să-l confrunți, să-i arăți cine-i șeful. Sub nicio formă, pentru că asta ar însemna să fii exact la fel ca el și n-ai câștigat nimic, ci pur și simplu te transformi în el. Ce înseamnă este să preiei controlul asupra emoțiilor tale, să preiei controlul asupra felului în care te simți, să îl demitizezi privind puterea pe care o are asupra ta, să-i demitizezi controlul pe care îl are asupra ta. Pentru că de multe ori poate să încarcereze sau să rigidizeze, să blocheze corpul, dar mintea nu poate, emoțiile nu poate. Doar tu ai control pe gândurile și emoțiile tale. O altă metodă prin care poți să faci acest lucru și să poți să obții deblocarea din neputință este, în engleză se numește reframing. În limba română este vorba despre schimbarea perspectivei, lucru care se întâmplă și lucrăm foarte mult în terapie pe asta. Schimbăm perspectiva asupra situației și scădem anxietatea, automat deblocăm strategiile de rezolvare și deblocăm soluțiile. Strategiile de rezolvare și soluțiile sunt tot timpul acolo. Nu apar de undeva din neant, ci pur și simplu îți deschizi mintea scăzând anxietatea, scăzând pericolul. Odată ce celălalt nu mai are putere pe tine, mintea ta este liberă să găsească soluții potrivite ție, adaptate ție. Tocmai de aceea nu aștepta soluții de la altcineva, ci găsește-le singur sau singură, dar numai după ce ți-ai luat controlul înapoi, după ce te-ai decis să fii tu. O altă metodă este să confruntăm problema din perspectiva soluției. Nu ne centrăm pe problemă ca să crească anxietatea, ci ne centrăm pe soluție. Soluția care poate fi adaptată și modificată astfel încât să rezolve problema. Nu trebuie să fie ca o iluminare în care vine soluția perfectă,
ci este suficient să fie o soluție care să poată să fie adaptată și modificată, personalizată la situația în sine și care, mai mult decât atât, să permită modificări pe parcurs ca să acopere majoritatea situațiilor pe care le anticipezi. Vezi, e puțin de lucru. Și toate astea presupune acțiune, nu neapărat acțiune fizică, acțiunea de a căuta o soluție, de a căuta răspunsuri, de a te căuta pe tine. Pentru că odată ce începi să te cauți pe tine, este un drum pe care nu mai poți să te întorci în a renunța la tine. Nu mai ai cum. E adevărat că dacă ar exista un abuz sau o traumă foarte puternică, tendința asta ar fi, dar nu o să funcționeze niciodată până la capăt. Astfel că este suficient să începi să te cauți pe tine. Indiferent cât de anevoios și de lung, de durată va fi acest proces, inevitabil va conduce către bine, către tine, către satisfacție și merită tot efortul. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare rămâneți în echilibru.